Salut, prieteni, bine ați venit! Am avut parte de circul tradițional astăzi, ba chiar și de ieșirea cucului la 18.30. Suntem la standardele cele mai înalte. Acum, ca să încep cu un rezumat, pentru că lumea a fiert înaintea noastră și probabil că o va face și după, nu s-a întâmplat nimic. Ieșit din comun, binele n-a câștigat, suntem tot pe speța răului. Adică iarăși ciondăneală, iarăși acuzații, iarăși virilitate dintre asta la televizor. N-am văzut o cafteală în mijlocul străzii între președinte și premier, deși niște invitații există, și nici n-am văzut o îmbunătățire, și nu va fi cazul în zilele sau săptămânile viitoare a situației din țară. Da? Atâta cât fiecare îl înjură pe celălalt, trimite săgeți, se continuă atacurile în stil foileton dinspre Palatul Victoria către Cotroceni, lucrurile nu trebuie să ne mire. Președintele răspunde cu o cerbicie extraordinară acestor acțiuni. Unii ar spune că are timp, alții ar spune că nu este de demnitatea unui președinte să intervină chiar la fiecare acuzație, iar chestiunea asta cu atacul la copii mi se pare cel puțin rudimentar. Da? Astea ar fi în linii mari, acum intervenim în subiect, da, nu foarte mult, pentru că avem și noi cioacele noastre care au rămas pe agenda zilei de ieri și n-am reușit să le tratăm în totalitate. Dinspre Victor Ponta, acest tir de Kalashnikov către președintele României, un automat tir, nu e cu căutare manuală, ăsta e din ăla automat, pe mine mă duce cu gândul exact la dubla aia pe care o realizease tot Antena, sau Antena Group, dacă vreți, sau Trustul Intact, nu contează foarte mult, referitor la acțiunea din piață și la cea de la hipermarket. E, Victor Ponta, care lucrează mână-mână cu ciracii de la Antene, a acționat în două rânduri și de data asta. Da? L-a pleznit cu Sorin Roșca-Stănescu și acum cu Ioana Băsescu. Deci a fost tot așa un tir, dublă minciuna cu piața și cu hipermarketul marca Antena, dublă pocinogul și de data asta. Deja Sorin Roșca-Stănescu mătrășit, da? Chestiunea cu Ioana Băsescu, idiotă, iarăși formulată idiotă, se vede că e din mintea varanului, întrucât pentru a încheia repede discuția, pot să vă spun doar atât, în momentul în care o tranzacție, un împrumut bancar, da, se face prin intermediul băncii respective și a clientului, nu mai avem ce să comentăm. Dacă tranzacția se făcea, vorba lui Traian Băsescu, cu punga de un leu dinspre mătușa Tamara spre nu știu care tanti Camelia, să zicem, era de discutat. Toate tranzacțiile lui Gigi Becali, toate tranzacțiile baronilor locali, da? Care nu se făceau prin bănci, da? Marile transferuri de bani și de bunuri din România, care se făceau prin elicopter, da? Țineți minte de mita cu elicopterul, pe câmpuri, în tranșee, la cârciumi, cum operează, de exemplu, Sportul Românesc de 25 de ani. E bine, atâta timp cât ele se fac printr-o bancă, fie ea și banca statului, cum e cecul, da? Între o persoană, în cazul ăsta Ioana Băsescu, jurist, notar, n-are importanță, și o bancă reprezentând statul, nu-i business-ul nostru. E clar. Dacă lucrurile ar fi stat altfel, atunci era de comentat. Da, domnule, dar de ce a făcut tranzacția asta? De unde are banii? Atâta timp cât o bancă te împrumută, este problema băncii. Sigur că se poate discuta că n-a dat creditul cui trebuia. Încă o dată spun, ei vor plăti această chestiune, că nu le dăm noi banii înapoi. Da? Băncile au făcut creditări în România la grămadă, cu nemiluita. Că s-au înșelat de multe ori, că au dat cui nu trebuie, e altă discuție. Dar atâta timp cât acești bani nu pot fi măsluiți. Pentru că, așa cum bine se precizează, când o tranzacție depăsește 10.000 de euro, automat este semnalată la oficiul ăla pentru spălarea banilor. Deci nu poți să faci matrapazlâcuri cu aceste sume. Ai împrumutat de la bancă. Traian Băsescu nu-și permitea. Păi nici eu nu-mi permit. Da? Nici eu n-am niciun credit. N-am putut să fac toată viața mea pentru că sistemul din România nu-mi permite. Deci eu nu sunt în drept să realizez un credit. Alte persoane, însă, nu știu care era situația Ioanei Băsescu, dar pe președintelui Traian Băsescu o înțeleg mai ușor că e în aceeași situație cu mine, poate că doamna Ioana Băsescu putea să facă acest credit. Atenție, și dacă nu-l putea face. Nu este problema lui Dan Voiculescu sau a lui Victor Ponta, este simplu. E o tranzacție între cec și persoana respectivă. Punct.
E adevărat, Traian Băsescu a dat un telefon la Ministerul de Finanțe să... Da, un telefon de rugăminte, cum s-a spus, după părerea mea nepotrivit, stângace intervenția președintelui, poate și neloială un pic, dar asta e altă discuție, să-l mențină pe Radu Ghețea în funcție, dacă se poate, Chițoiu, sau cel puțin să nu mătrășească pe alte criterii decât cele profesionale. Aici nu suntem de acord, întrucât nu este vocația președintelui României să dea telefon lui Chițoiu. Cine-i Chițoiu? Da? Președintele României nu trebuie să dea telefoane miniștrilor sau băncilor sau mai știu eu cărui intervenant dintre ăsta. Nu. Asta este o chestiune de discutat. Dar nu creditul în sine, încoată, vă spun. Banca este majoră, vaccinată, are dreptul să acorde credit cui vrea ea. Poate să-i acorde și lui Ionescu și lui Popescu, care sunt paznici la un magazin de ouă, dacă ea consideră că este în interesul ei comercial să facă acest lucru. Restul, pălăvrăgeală goală, iară s-au certat, iară și-au dat în cap, nu prea ne interesează, întrucât, fraților, rețineți esențialul. Nu avansăm. Nu mergem înainte cu chestiunile astea. Mi-a plăcut aici, pe final, la Robert Turcescu, telefonul și scrisoarea trimisă de un contribuabil, excepțional redactată. E, asta ar trebui să facem cu toții. Asta este subiectul care m-ar preocupa. În primul rând că orice formă de impozitare a unui cetățean este profund ilegală. Ascultați-vă ce vă spun. Nu suntem obligați să plătim niciun fel de impozit. Și avem un exemplu, dovadă că totul este aberant, sistemul, pe întreaga planetă este aberant. Oamenii ar avea puterea să-l schimbe dacă s-ar uni și dacă ar gândi. Din păcate, oamenii sunt doar niște mase, niște mașini de tocat inutile, care nu fac altceva decât să întrețină arderea în procesul statului sau al firmelor și așa mai departe. Nu există niciun procedeu legal pentru care un om să plătească un impozit. Da? Cel mai corect ar fi aici să ne ducem cu gândul la epoca socialistă, care avea acest statut. Nu trebuia să plătești niciun impozit pentru că statul îți reținea oricum banii. Da? Asta mi s-ar părea la limite așa, deci în ultimă instanță, o măsură totuși un pic mai acceptabilă decât toată această tevatură înfiorătoare. De a te duce în stânga, de a fi umilit, de a te duce în dreapta, de a fi batjocorit, de a te duce la mama dracului, de a fi ticăloșit, buzunărit și până la urmă tot nu ești în regulă. Să fii toată viața ta urmărit de fisc, dar pentru ce? Încă o dată vă spun, totul este ilegal. Și uite un exemplu cu un băiat de 12 ani care a câștigat un concurs de pian în străinătate, 12 ani, un român, și care este impozitat de statul român, statul umblând după familia respectivului băiat de 12 ani să plătească impozitul de 13 lei. Ăla a câștigat un concurs de pian și a primit un premiu în valoare de 400 de lei, deci 4 milioane. Statul român caută să impoziteze un om de 12 ani. Pe ce criterii? Vedeți cât de proastă e făcută legea? De ce? El practic plătește acest geniu, că e un geniu, am înțeles, plătește impozit nu pe genialitate, că nu știe statul ce e aia să fii geniu. Plătește impozit pe faptul că s-a născut. Pentru că până la vârsta de 12 ani tu nu ești remunerat, n-ai nicio activitate, nu ai cum să plătești impozit, doar nu o să-ți plătești pensia de la vârsta de 12 ani când tu n-ai optat pentru o formă de muncă. Poți să fii liber, să nu muncești, să stai și să reciți poezii pe calea victoriei. Da? Nu ești obligat să te angajezi, nu este o obligație a cetățeanului să muncească. Pe ce criterii impozitezi un asemenea om? Cu atât mai mult cu cât fiind un caz de excepție, chiar de forță majoră, statul ar fi trebuit să intervină și să-i dea bani acestui cetățean până la vârsta de 150 de ani, dacă va trăi atât. Din respect pentru faptul că ceea ce face el nu este la îndemâna niciunuia dintre noi. Da? Statul umblă să ia bani. Familia, bineînțeles, revoltată și spus, domnule, statul român nu l-a ajutat cu nimic pe acest om. Probabil că i-a dat un ajutor dintre ăsta, o alocație dintre asta, la nivelul de cât? 20 de lei, 40 de lei, da? Pe lună. Deci nu-ți putea cumpăra nici măcar un pachet de Pampers când era mic. Am mai povestit chestiunea asta. De ce să iei impozit? Sigur că suma nu este mare, că nu poți impozita 4 milioane cu 10 milioane. Ai cum să-l impozitezi. L-au impozitat cu 13 lei. Și cu 130 de mii de lei are de dat statului, pentru că el în străinătate a câștigat un concurs de pian
statul român făcând absolut nimic, neajutându-l cu nimic pe omul ăsta. Da, chiar cu nimic. Deci, de aici am început această discuție. Lăsați-mă cu certurile astea, atâta timp cât sunt niște tembeli care nu au nici măcar exercițiu, nici măcar la oratorie nu sunt geniali. Da? Nici nu știu ce înseamnă asta. O muncă prestată pe undeva, un om care într-adevăr are un talent undeva. În țara asta trăim, mă. Și rețineți ce vă spun, fraților. Niciun impozit nu este legal. N-avem obligația să plătim niciun impozit pentru nimic. Și să vă spun așa, poate că unii chiar nu pricepeți. Atât timp cât lucrezi în mediul privat, de exemplu, n-ai niciun motiv să dai vreun cent la stat. Absolut niciun motiv. Într-o lume corect făcută, perfect făcută, sigur nu s-a ajuns încă acolo. Poate să va ajunge într-un alt secol. Cetățeanul nu are de ce să-i plătească statului. Invers, poate. Statul, dacă are nevoie de bani, să aibă idei și să scoată bani. Da, ok, sunt de acord că poți să ai vinietă când mergi pe autostradă. E de acord, da. Sunt de acord că poți să plătești o taxă când ai un Golden Gate. Da? Sunt de acord că poți să plătești o ecotaxă când ai un câmp de eoliene nu știu pe unde. Sunt de acord că atunci când ai o rezervație naturală minunată în țară, o pădure de lauri sau o rezervație de broaște țestoase de Galapagos, să plătești o taxă de să vizitezi. Astea sunt logice, tată. Dar nu este normal să plătesc pentru o casă pe care am cumpărat-o, nu este normal să plătesc pentru un ban care nu este al statului. Eu lucrez la Heineken, să zicem, da, dau un exemplu, la Peugeot S.A., da, la Peugeot Citroën. Ce important, de ce să-i dau statului român banii ăștia? Eu tâmpenie, cu atât vă spun, iurea. Da, mi-am cumpărat o casă sau un apartament într-un bloc, mai puțin. De ce să-i dau statului în fiecare an o sumă când eu l-am cumpărat odată? Deci sunt niște inepții. Ce, pentru ce? Am cumpărat o bicicletă, mă plimb cu ea pe spațiul alocat bicicletelor, trebuie să plătesc o taxă. Am intrat într-un stâlp, trebuie să-i dau stâlpul. Astea sunt tâmpenii. Deci nu vă mai feriți, nu plătiți taxele. Asta nu este nesupunere civică, așa cum unii credeau. Nu, este un început de deșteptare a populației. Hai, cu asta am terminat cu subiectul pământurile furate și cu diversiunile Varanului, întrucât la el toate se repetă, toate sunt în același stil, sunt atât de prost făcute încoate, vă spun. Ce să te cerți cu o bancă? Deci, care este căderea lui Dan Voiculescu sau a lui Victor Ponta, care sunt niște mediocri, vorba lui Traian Băsescu, le-a zis-o bine. Niște mediocri și meseria lor și în tot ce au avut, niște mediocri, da? Practic niște nulități. Cum te duci tu să intri? Păi atunci, care mai există rostul instituțiilor? Da? Pă, ce cu? E o instituție, nu discuți. Tu te dai în judecată, într-adevăr, justiția să decide. Tu n-ai voie să vii să spui așa ceva. Cum domnule i-a dat lui ăla? Da, lui băiatul lui Adrian Năstase când ia un credit, de ce nu facem? Dan Năstase când ia un credit, de ce nu intervenim? Corneliu Vadim Tudor dacă ia un credit, de ce nu intervenim? Nina Iliescu dacă ia un credit, care-i problema? Faptul că ăia sunt mai apropiați de Ion Iliescu sau de Adrian Năstase îi face dintr-o dată mai umani? E o tâmpenie, ce o ceartă. Bine, măcar că ora rămâne aceea și ne-am potrivit și noi ceasurile la 18:30 răfuieli. Fraților, spuneam de ieri și mă pregătesc să vă mai arăt imaginea, n-am putut să tratăm corespunzător subiectul și avem și niște ziare care ne-au rămas neprezentate de ieri. Aceasta este bomba sexy, angajată la Ministerul Afacerilor Externe. Denisa Ariton o cheamă. Aici nu se vede extraordinar. Avem niște imagini, dacă nu o găsim, am o poză un pic mai mare cu ea, dar poate vedem pe ecran, de la chestiunea asta să pornim, iată, într-adevăr, e impecabilă. Puteți să-i arătăm și fața, că nu cred că e un dezastru. Îi arătăm. Deci așa a pozat una Denisa Ariton. Probabil că e una dintre astea. Habar n-am. Da? E cea din mijloc. În regulă, aceasta este, dar ne uităm și noi la imagini, nu contează dacă ne plac sau nu. Atenție, ele nu sunt obligatoriu impecabile. Pot să placă unor altora, nu. Denisa Ariton lucrează în cadrul Ministerului Afacerilor Externe la Institutul pentru Românii de Pretutindeni, Eudoxiu Curmuzachi. După ce presa a dezgropat aceste pictoriale, se pare că tânăra va fi reevaluată. Adică tu le scora zero, ca la Question pour un champion, și iarăși va trebui să dea niște teste. Și citez acum declarația tinerei fete. După cum mulți dintre voi ați observat deja, în cursul acestei zile am fost supusă la ceea ce se numește linșaj mediatic. Vorbim despre Denisa Ariton în calitate de om politic, practic.
Ea este generația de mâine de politicieni, așa cum spunea la sfârșitul emisiunii de ieri, mai ales că Elena Udrea seamănă deja leit cu Loredana Groza, practic a ieșit din sfera politicii, se îndreaptă spre altceva. E, Denisa Ariton este un nume de reținut. Fata zice așa, astăzi nu au contat cei 3 ani pe care i-am petrecut la facultate, nici masteratul urmat la Academia de Studii Economice, nici cursurile de la Institutul Diplomatic Român și nici munca depusă timp de 1 an și jumătate la Institutul Hurmuzachi. Astăzi au contat niște poze pe care le-am făcut, urmarea unui contract de modeling acum 4 ani și care mi-au permis să-mi susțin studiile. Nu am jignit, nu am furat și nici nu m-am comportat ca o pițipoancă. Consider că tot ce am făcut în viață am făcut cu bună credință și cu speranța unui viitor mai bun. Probabil că la un moment dat voi fi silită să-mi cer scuze pentru că, fără a avea părinți influenți sau pile suspuse, am șansa să lucrez într-un domeniu extraordinar, români de pretutindeni. A scris Denisa Ariton foarte frumos pe pagina de Facebook. Acum trebuie să-i spunem doamne respective că este o pițipoancă. Sau domnișoara are 26 de ani. Este o pițipoancă, da. Niciodată o femeie, și cu atât mai puțin una care aspiră să lucreze altundeva decât pe trotuar sau într-un bordel sau pe un camion, să fie ajutorul camionagiului sau să descarce niște lăzi pe undeva sau să hrănească niște aligatori, oriunde ar lucra în altă parte, ea nu are de ce, fie pe rețelele de socializare, fie pe telefonul mobil, să aibă asemenea poze. Da? Din ce motiv? Pentru că nu asta trebuie să facă diferența. Dacă ea pretinde că a făcut 3 ani de facultate, că a fost la ASE, că a făcut master, că a stat la institut, că nu știu ce, n-are decât la reevaluare să demonstreze. Numai că nu aici. Da? Nu poți să lucrezi într-o instituție cum este Ministerul Afacerilor Externe când tu arăți ca o curvă. Da? Aici ai problema și asta o spunem nu pentru Denisa Ariton, că nu ne interesează, este o nulitate. Vorbim pentru societate în general. Politica a ajuns un fel de supapă a eșecului în televiziune. Televiziunea fiind borhotul absolut al societății românești. Și cu cât ești mai proastă, cu cât ești mai ridicolă, cu cât ești mai penibilă, cu atât ai șanse mai mari să lucrezi în televiziune. E, și dacă eșuezi, printr-o conjunctură, intri în politică. Este lamentabil. Deci încă o dată vă spun, o femeie n-ar trebui niciodată să arate nimănui astfel de imagini. Dacă vrei să te faci în industria modeling-ului, e problema ta, dar rămâi în modeling. Acolo, sigur, cu asta te ocupi. Sau ești actriță și joci dezbrăcată, ca Ada Condescu, în toate porcăriile de filme, ca să ți se vadă țâțele. E în regulă. Ești actriță, Ada Condescu nu este om politic. Arată foarte bine dezbrăcată în niște filme proaste. E ok. Sau altele ca ea. Bă, foarte bine, să-și vadă de rolurile ei. Când vrei să intri în politică, că nu te vei opri tu la românii de pretutindeni. Peste câțiva ani o să apari în sondajele măsluite ale lui nu știu cine că ai 30% din intențiile de vot. Și imediat o să te gândești la mai sus. Că o să spui, dar ce? Ce-i frumos și lui Dumnezeu îi place, din potrivă. Nu. Nu-i place lui Dumnezeu așa ceva. Sau dacă nu-i place, poate să-i placă lui Dumnezeu, je m'en fous. Nu ne place nouă. Da? Mie nu-mi place și nici nu-i normal să văd o tută dintre asta dezbrăcată. Bă, orice femeie arată dezbrăcată cumva, dar parcă n-aș vrea să le văd. Stai acasă pentru prostul tău, pentru tâmpitul care te ține pe tine, că îmi dau seama că și ăla e un boschetar, dacă acceptă așa ceva. Bă, bărbatul care acceptă ca nevastă sau iubita lui să apară dezbrăcată în Libertatea, dezbrăcată în Click, dezbrăcată în Facebook, ăla e un cretin, da? Să nu veniți mie să-mi spuneți că ăla are ceva în cap. Păi n-ai decât să-i arăți lui în bucătărie, în hol, în debara, în baie, în balcon, unde vrei tu. Și prietenii o trăi. Dar să ai o intimitate a ta. Dacă nu ești în stare să înțelegi ce înseamnă asta la 26 de ani, atunci lasă-te de meserie. Asta am vrut să transmitem. Mai era una, Alexandra Rus. Aia din Baia Mare, care a făcut Babeș Bolyai la Cluj și care și ea e băgată în politică. Cu consilierul deputatului. Da? Păi nu se poate așa ceva. Aia să pupa cu una într-o discotecă, aia îi punea mâna pe o țâță și să pupa cu aia. A apărut, este o imagine la mai mică și n-am mai arătat-o. Sunt 2 femei identice, 2 proaste care... Bă, lasă-vă, bă, cu politica. În politică nu intri așa. Deci v-ați obișnuit. Ați văzut la televizor, e greșit, mă. Le-ați văzut pe fufele astea prezentatoare. Bă, e greșit. Trebuie întâi și întâi să aveți ceva în cap. Trebuie să aveți o competență. Bă, asta nu e țară.
Da? Și uite, ne opunem noi de aici, de la microfonul ăsta, de câte ori se va putea. Trebuie să se schimbe această concepție. Da? Ai niște craci, ai o meserie. Nu e așa, mă. Da? Nu ne dezbrăcăm. Aia o facem acasă, în cadă. Și ne facem niște poze acolo și le punem în ramă. Și rămân acolo, în spatele mașinii de spălat. Am le punem. Cine ajunge să pozeze? A, n-am putut să-mi fac studiile. Foarte bine, mă. Dacă n-ai putut să-ți faci studiile altfel decât crăcită în ziare, nu le fă. Da? Sau dacă ai acceptat ideea asta, atunci rămâi la acest statut. Nu veniți mie după aia să-mi spuneți, voi da ce a avut ăla, voi da, ăluia nu-i plăcea de mine? Nu-i plăcea, mă, că ești urâtă și proastă. Sigur că nu-i plăcea. Da? Păstrează-ți competențele acolo de te pricep, dar nu în politică, nu vreau să ajungem iarăși numai pe de-astea. Toate fufițele și-a găsit unul. De ce și-a găsit-o? Pentru că el are funcție, e un urât cu mustață sau un boșorog ordinar la 60 de ani, miroase gura, da? Și sigur că a găsit 14-15 fufițe de-astea remarcabile, da? Senzaționale, impreau, așa. Au venit lângă el că știau că poate găsesc un pic de influență și găsesc un post călduț undeva. Ce crezi, că au venit de dragul lui? Haideți să spărmăm odată cercul ăsta absolut nefast pentru toată lumea, pentru că nu se progresează în felul ăsta. Să nu învețe fetele de mici că dacă le-a pozat unul un iubit de nu știu pe unde și au apărut în pagina 3 cu o debaradă aia slinoasă în spate, știți că așa sunt toate proastele. Ele pozează niște desuri de Paris, niște desuri de Taiwan, niște desuri de Wellington și în spatele lor e câte o de-aia, câte o perdea de-aia ponosită, câte un sertar de-aia, câte un pește de televizor, nu ne-a zis după toate. Carpete de-aia mizerabile, într-un apartament, că toate sunt niște vai de mama lor, da? Stau într-un bloc de-ăsta cu două camere, cu părinții muncitori, ele, uite, lasă că mă fac eu curvă și după aia, gata. Dezaprob societatea, dezaprob familia, dezaprob pe aia din jur. Dintr-o dată nu-ți mai ajunge nimeni la nas. Ai BMW X5 de mică, ai Porsche-le nu știu că e. Ce e asta, bă? Asta, așa trebuie noi să ne comportăm? Au văzut ele că nici măcar frumoase nu sunteți, bă. Nu există om inteligent. Vă spun, ca să învățați și voi așa pentru viitor. Nici un bărbat inteligent nu se va uita la o cretină din asta, bă. Orice bărbat cu un pic de minte preferă o urâtă cu spume, bă. Numai măcar să știe că poate să schimbe două vorbe cu aia. Ce dracu să faci, mă, cu o buruiană de-asta? Care dacă nu se duce în cluburi, să ia curent într-o seară, da? Ce face, mă, proasta? Nu poate să intre pe laptop, nu-i merge telefon, nu mai poate să iasă din casă că stă la nu știu ce etaj, ia cu tocurile alea, nu mai poate să coboare. S-a terminat, că nici pe pereți nu se mai poate uita, că nu se văd. Mă înțelegeți? Asta e drama societății. Sunteți niște tute, bă. Niște tute ordinare. Cine va da nas să le fie rușine, bă, tuturor? Nu meritați nimic. Puneți-vă, bă, învățați burta pe carte, la ASE, la alea. Acolo nu trebuie să fie pățâțe, bă, la facultate. Că te lauzi cu chestiunea aia. Până n-am văzut nicio poză de la facultatea ei. Să văd și eu, stând la bancă, stând discutând cu un profesor, muncind pe undeva pe acolo, strângând undeva pe jos, da, mergând la tablă undeva să facă un exercițiu, am fost doar crăcită, așezată, ați văzut, cu fundul către... Ce e asta, bă? Asta merge pentru proastele astea care nu știu nimic despre nimic. Bă, dar nimic despre nimic, mă. Ce subiect de conversație poți avea cu una dintre asta, mă? Ok. Trecem mai departe, am rezolvat-o și cu fetele. Bun, asta cu ziua națională e interesantă și asta. Și că vrea să impoziteze și mai mult pe cei care își plătesc dările. E un semnal interesant. Ăsta, numai că guvernul nu se uită la bani când vine vorba de fast. E în sensul ideii pe care o lansase mai devreme. Executivul va da 1,1 milioane de euro pentru organizarea evenimentelor dedicate zilei naționale. Hai să vedeți ce iese și acolo. Nu mai avem mult, mai sunt două săptămâni, ziua națională a României, 1,1 milioane de euro cheltuite de executiv. Guvernul a decis prin hotărâre suplimentarea bugetelor apărării. Sigur că da. Vor fi chiftele la popotă, stați liniștiți, cu sos, mămăliguță multă, că toți ăștia, toate cadrele militare sunt de la țară, mămăliguță multă, murături, alea puse în butoaiele armate de către soldați, varza aia la care săpam noi. Așa, deci suplimentarea bugetelor la apărare, interne, SPP și SRI din fondul de rezervă. Deci uite că aici sunt bani.
Ce sunt mai, uite că cetățeanul care îl sunase pe Robert Turcescu mai devreme, dacă a mai rămas cumva pe fir, dacă nu are cine să-i transmită slavă Domnului, uite unde se duc bănuții. Uite o sursă unde se duc banii contribuabili. Eu nu vreau să plătesc, mă, pentru aia cu patru clase din armată sau de la SRI. Chiar nu mă interesează. Sau pentru sepepiști. Aș plăti pentru pianistul ăla. Să nu mai îl impoziteze statul, de exemplu. Sau să reușească să-și ducă toată familia în străinătate. În țările în care pianul e religie. Nu în țara în care gorjenii conduc. Da? Și aici îl salut și pe Cosașul de Cartianu, că și el e tot de pe la Gorj. Așa. În plus, premierul are în plan și invitarea 150 de militari din mai multe țări membre NATO. Asta deja e lingușală, da, e pupincurism ordinar. Vezi, sub de ale tale, bă, Ponta, lasă tu cu invitații NATO. Să ne invite ei pe noi, când o merita. Da? Încă o dată spun, Ponta, chestiune verificată de toată lumea, ne-ai făcut de râs tu și generațiile tale de la Ion Iliescu încoace, da? Ne-ați făcut de râs pe toți, nu mai poți să scoți capul în Europa pe nicăieri, bă. Știți cum se schimbă fața unui cetățean în Uniunea Europeană când aud că ești român? Bă, este dramatic, bă. Bă, mi-e și rușine, bă. Da? Mi-e și rușine, bă, de chestia asta. Ce aud spunându-se despre noi pe la radio? Au început să ne ironizeze orice. Orice vine vorba despre România, sunt numai bancuri de-astea la mișto, numai ordinării dintre-astea, sigur, meritate. Dar, mă, nu chiar de toți, mă. Bă, peste tot, fraților. Te duci, stai la masă cu unul, da, discuți cu el, devine cel mai bun prieten. În străinătate, da, vorbești în limba lui, schimbi telefoane, faci cunoștință cu nevastă, faci cunoștință cu copii, te duci la plajă cu el, te duci acasă cu mașina, a doua zi ieși cu el, te duci la grădina zoologică și, da, în sfârșit te întreabă, de unde sunteți? În România. Băi, cade fața, mă. Sigur că nu are și el politețea să nu spună momentul ăla, ai firea al dracului, du-te, dracu. Nu, dar se vede pe fața lui. Zici, bă, poate mă înșel, te uiți la fața nevestesii. Ia căzut fața. Te uiți la fața lui mic cu colacul. Și ăla s-a băgat capul în pământ. E o rușine, într-adevăr, să dai de afară. E ca și cum, pe vremuri, ne duceam și, știți cum era, să punea accentul pe ăsta, bă, să ieși cu frumos din casă, îmbrăcat, aranjat, cu uniforma călcată, cu emblema cusută, și te întâlneai cu unul în picioarele goale, murdar, un țăran, un țigan pe stradă. Sigur că ți era rușine dacă ăla intra în vorbă cu tine sau intra în vorbă cu taică-tu, unul dintre ăla, și stăteai tu pe lângă el, îți plecai un pic capul, nu te jucai cu aia când ieșai și bagi mingea pe Maidan. General, evitai. Genul, așa ți se și spunea de acasă, nu jucați cu aia murdar, cu aia obraznici, cu aia nu știu cum. Exact asta este situația românului în străinătate. Sigur că ăia care săracii deja sunt ancorați de mult acolo, muncesc, au spetit, au reușit să schimbe cât de cât mentalitățile colegilor lor de muncă, colegilor lor de societate, despre ceea ce înseamnă românul autentic, românul adevărat, bă, în ziua în care primesc și eu o vizită din țară, totul s-a năruit. Pentru că mai invită câte unul dintre ăla, sau dacă nu aud vecinii, vine românul în vizită la ăla care se integrase acolo și s-a spart visul de integrare al cetățeanului nostru în Occident. Este o situație, într-adevăr, dramatică. Da? Trăită, am spus, eu am trecut prin faze de genul ăsta și știu ce înseamnă. Să stai, da, oameni cinstiți, care te apreciau așa foarte bine. Bă, în momentul în care, sigur că nu mi-era greu să spun, sunt sloven, sunt bosniac, sunt maghiar, sunt curd, da, sunt calmuc. Nu mi-era nicio problemă, puteam urce nații să spun. Dar nu mă deranja foarte tare, spuneam așa, pur și simplu, măcar datoria asta față de țară, hai să vedem, să facem proba. Gata, tată. Și în momentul ăla vedeai pe fața lui, și s-a întâmplat chestiunea asta, de exemplu, acum, în vară, cu întâlnit pe stradă în Marseille cu un jurnalist francez, cu care îl știam, îl am văzut la televizor, l-am ascultat la radio, pe stradă. Am dat mâna cu el, i-am povestit, i-am spus niște fapte, ei mi-au așa, uite, o, zice, de unde dracu le știți? Păi, dar vă urmăresc de atâția ani, o, frate, mergeți la meci după masă, hai, că nu știu ce, am mai stat de vorbă, dar nu bem ceva și noi. Bă, a întrebat omul la sfârșit, dar de unde? România. Să vedea așa. Dăduse-mi o lovitură. Adică e ca și cum i-aș fi spus, bă, țărane, mâncați-aș gura ta la sfârșit, poți să-mi dai și mie 200.000 împrumut? Deci exact sentimentul ăla. Pe care sigur că a încercat să o mai schimbe, am mai băgat și eu, am mai râs un pic. Bă, e autentică chestiunea și nu o singură dată. Și cel mai bun prieten al lui, tată. Puteam să mă duc să-i cer orice, bă, în momentul ăla, numai să nu spun că sunt român.
Da? Incredibilă reacția. Și povestită de atâția și atâția oameni, stați liniștiți. Atâția și atâția oameni au spus exact același lucru. Dar peste tot în lume nu e vorba de Uniunea Europeană aici. Asta să știi, băi, Victor Ponta. Și toți ăștia care faceți politica, să nu spun cui, de atâta timp. În loc să vă îmbogățiți, în loc să vă puneți familiile astea de nimic, oamenii ăștia de nimic, care v-au educat așa cum v-au educat, care v-au crescut așa cum v-au crescut, nulitățile astea, în loc să vă puneți pe toți ăștia la adăpost câteva generații, gândiți-vă totuși că nu lăsați în urmă absolut nimic. Ba din potrivă, ba din potrivă, țara asta nu reușește să treacă într-o altă dimensiune. Suntem văzuți toți acolo ca niște amărâți, ca niște golani, ca niște infractori. Ăștia suntem. Plimbați-vă voi peste tot în lume, dar faceți ceva acolo, mă. Evident că discursul vostru este prost, evident că nu știți să convingeți, evident că n-aveți niște argumente care să îi ducă pe aia să spună, uite, bă, totuși românii mai fac ceva. Să mai zic, bă, cetățenii noștri, ar trebui și ei să primească o minimă educație, poate e pretențios termenul, și din partea autorităților, frate. Nu veniți mie să-mi spuneți cu un tupeu fantastic, voi care sunteți niște neinițiați, mă, că vă întreb acum țările Schengen și nu mi le știți, bă. Am mai spus chestiunea asta. Nu veniți mie să-mi spuneți, bă, mie, da, care cunosc toată geografia și istoria Europei de vă bag în buzunar pe toți, că România merită să intre în spațiul Schengen. Fire al dracului de ticăloșie. Păi bineînțeles că nu merităm, bă, că am făcut efort, ați făcut pe dracu. E adevărat că s-au plătit niște bani, dar sunt singurii bani, să înțeleagă și telespectatorii, sunt singurii bani pe care România chiar i-a plătit. Și știți care este culmea aici? Regretă că a dat bani. Ăia, într-adevăr, au fost. România a fost obligată să bage niște bani reale acolo. E adevărat, cei mai mulți veniți din Occident, dar n-a putut să fure. A trebuit, într-adevăr, să solidifice frontierele, să-și facă terminalul de la Otopeni, să facă frontiere așa, să le demonstreze lor cu documente că a făcut aceste eforturi. Și le-a făcut până într-un punct. Nu știu dacă le-a făcut 100%. Bă, dar le-a făcut. E singurul domeniu în care România, într-adevăr, a pus botul, că știa că trebuie. Vreau să spun, a pus capul la treabă, da? A pus osul la muncă. Așa s-a întâmplat. Și acum venim și ne dăm marda. L-am atacat pe Barroso, bă. Politicienii, nu știu, că Barroso s-a delimitat jegul ăsta, s-a delimitat de România după ce ne-a promis nu știu cum și acum a zis că a plecat capul Barroso, săracul, și a zis Berlinul, Helsinki, Parisul și Amsterdam nu vă vor. Săracul, el ne vroia și Portugalia lui ne vroia și așa mai departe. N-a mai putut, bă, să ne țină. A ținut o vreme, ne-a asigurat că vom intra. România nu merită să intre niciodată nicăieri. Și dacă sunt îndeplinite criteriile, da, hai să zicem că sunt. Deși frontiera cu Republica Moldova care a devenit frontieră UE, credeți că românii, vame și români, în ticăloșia lor ancestrală, n-ar permite tuturor zoaielor aia din Asia Centrală să intre? Ba da. Contra a nimic, mă. Un gogoșar murat și tot te-ar lăsa să treci. Un pachet de țigări. Să nu spuneți că ăia sunt incoruptibile acolo. Dar hai să zicem că ar fi. Moralmente, România nu merită să intre niciodată într-o asemenea structură. Asta e problema. Vedeți, aici nu vă dați seama. Că sunteți niște mincinoși ordinari, niște bandiți și aveți pretenția că ăia și-au bătut joc și-au luat mâna de pe noi și-au... Bă, vedeți-vă, bă, lungul nasului. Din cauza voastră nu s-a intrat acolo. Și bineînțeles, a oamenilor care ne-au făcut de râs peste tot. Este ultra meritat. Să nu intrăm niciodată. Terminați odată, băi, politicienilor, cu lăbăreala asta de Schengen. N-avem niciun merit. Atenție, Uniunea Europeană regretă din toți bojocii și rărunchii că ne-a introdus acolo. Noi nu meritam, bă. Trebuia să stăm pe la coade la ambasade să ne umilească aia. Asta trebuia să facem și acum. Să nu ne mai ducem nicăieri. Da? Să nu se mai ducă toți borfașii ăștia la Viena că-i doare măseaua. Să stea la coadă la ambasada Austriei pentru o viză. Până ajung la Viena, 3 săptămâni să facă coada aici. Că așa meritau, bă. Întâi, fă-ți tu treaba, fii un om cinstit și dacă vine ăla și îți spune nu vă băgăm, tu să-i spui, bă, da, uite, uite aici, uite, îți dau 20 de argumente. În fața ăstora reziști? Ce argumente oferă România în afară de bătaia asta de joc că frontierele noastre sunt ok? Păi, dar nu țineți minte la controlele alea la Albița? Pe unde au fost, ce era ok acolo. Nu se discutease atunci să vină vameși din Norvegia și din Luxemburg și din Belgia să ne țină granița cu Republica Moldova și după aia Moldovei cu Transnistria. Ce vorbiți, bă, fraților? Cum să fie România pregătită, mă, tată?
Unde să fie? Păi da, intră tot Afganistanul, bă, prin Transnistria, bă. Transnistria care nu-i țară independentă, da? Deci dacă România intră în spațiu Schengen, frontiera Uniunii Europene este cu Transnistria, bă. Da? Prin Transnistria intră oricine vrea, bă. Nu-ți veniți mie să-mi spuneți că Victor Ponta e mulțumit de treaba care s-a făcut acolo. Nu! Nu aveți niciun merit pentru niciuna dintre acțiunile astea. Bun. Asta cu Suedia mi-a plăcut, că ăștia pot să ne trimită absolut orice. Și vame, și calculatoare, și gumă de mestecat, și bomboane dintre alea ce am mai primit noi. În Suedia, băi, tată, asta e o știre pe care, chiar dacă o citești, tot nu-ți vine să crezi. Este bună de pus prin penitenciarele României. Au început suedezii să desfințeze pușcăriile. Au închis pușcăriile, pentru că nu mai are statul pe cine să bage la răcoare. Deci în Suedia, la o populație de 9,5 milioane de oameni, există 4.800 de deținuți. Atât. Nu se mai fură. Este uluitor. În ultimii 9 ani a scăzut numărul deținuților din Suedia cu aproape 1.000. Nu este nicio țară, cred că din Europa, nu știu, nu am citit tuturor statistica, dar eu n-am mai pomenit așa ceva. Peste tot a crescut, bineînțeles, numărul, în unele cu foarte mult, în altele cu mai puțin. Și în Suedia este într-o descreștere continuă numărul celor care intră la pușcărie. Acum, sigur că la ei s-a relaxat un pic politica asta a consumului de droguri. E adevărat, o să ne scrie probabil și cei care locuiesc pe acolo. Sunt drogați, sunt bețivani. Păi ok, dar regulile în Suedia sunt respectate, pentru că dacă tu ești un drogat ordinar, da, și te duci și dai în cap unuia pe stradă, intri la pușcărie sau spargi o vitrină să-ți mai iei ceva de băut. Tot pușcărie. Așa că tu consumi droguri și stai acasă și dormi, Dumnezeu știe, sau mângâie lanul în curte, uite că nu e atât de periculos. De altfel, consumul de droguri este înfierat de societatea secolului 21 din aceste motive. Da? Pentru că odată ce ai consumat droguri, nu-ți mai aparții. Și te urci la volan și omori, te duci pe stradă și omori, te duci acasă și omori. Nu pentru consumul exclusiv de droguri. Ăla este proprietatea ta, e același lucru. Dacă fumezi 600 de țigări într-o zi, tot aia e. Sau beau 500 de cafele, sau beau 300 de energizante. E același lucru. Nu sunt interzise. Deci, pentru ceea ce fac după. Uite că în Suedia oamenii, chiar dacă continuă în continuare să consume droguri, nu mai fac tămbălăul respectiv. Vreau să vă arăt în adevărul, ca să nu spuneți că n-am avut dreptate. Unde ești, bă? Pe prima pagină. Ne-au venit ziarele din două zile și acum nu le mai găsim. Uite aici, când era cum s-a ascuns. Uitați ce scrie pe prima pagină în adevărul de mâine. Eurile care îți dau aripi. Și vorbesc despre subiectul pe care îl tratasem și eu, nu că era un subiect atât de important acum câteva săptămâni. Vă văd de energizante, stai să vă mai arăt câteva pagini. Așa dați seama și adevărul. Când vă spuneam eu cum e în Franța cu energizantele, uite acum sunt 3 pagini în ziarul adevărul. Și vedem energizantele în cauză mai sus acolo, cu etichetele lor, că sunt potențialement mortel. Așa scrie în Franța la dozele alea. Vedeți că e o problemă și cu astea, fraților? Da, acum sigur că și societatea noastră începe încet, încet să sesizeze. Au citit și ei prin străinătate, printr-un ziar. Asta e presa noastră de calitate și au dat seama că e groasă. Bun, evenimentul zilei. De ce nu poate fi suspendat Traian Băsescu pentru înaltă trădare? Evenimentul are doar dovezi, nu are dovezi, are doar dovezi. Putea să puneți pe fruntea lui Ponta un doar mare așa. Ponta și Voiculescu îi fabrică un dosar lui Băsescu. Băi, dar asta e singura lor misiune. Ce, care e surpriza aici? Mă, ce trebuie să le demonstrăm chiar tuturor telespectatorilor Antenei 3 că ăștia sunt niște farsări și niște escroci? E limpede, da? Bineînțeles că numai asta vor să facă. Păi n-au nicio miză, n-au nicio idee, n-au niciun proiect, n-au niciun plan. Da? Nu că ăia de dinainte ar fi avut, că aici e. Până la urmă, marele ridicol, Caragialescu chestiunii, semnalat de noi. Suntem singurii din această țară care a spus acest lucru. Indiferent cine se rotește în țara asta la putere, ideile nu există. Da? Noi nu avem oameni capabili, la noi sunt numai proști. Că e vorba de politicieni, că e vorba de consilierii lor, păi bineînțeles că dacă ești prietenul politicianului, că altfel nu poți să fii consilierul, e clar că ești un idiot.
Da? E, știți pe vreunul cu vreo idee la noi? Că altfel eu nu-mi explic. Mi se spune că românii cei mai inteligenți, că sunt cei mai iscusiți. Da, dar nu atunci când muncesc pentru alții. Sau când o fac pentru țară. Într-adevăr, româncele sunt curate. Casele, în general, dacă te duci în vizită la câte o proastă, are casa curată. Dar când iese pe stradă, nu mai așa, tată. Când se duce în străinătate, nu mai așa. Acolo aruncă pe jos, nu mai interesează. Scuipă semințe, acasă nu e așa. Așa și cu politicienii. Ei, poate că vor fi rânduiți. Bă, da, au niște idei, fac o afacere, dracu să e. În momentul în care trebuie să muncească pentru țară, nu mai am interesul. Bă, se cheamă totuși prostie asta. Că, sau cel puțin nu-ți îndeplinești atribuțiune, nu-ți faci datoria. Dar deci ești la meseria ta, ești un zero. Tu ești pus acolo ca să vii cu idei, ca să faci ceva. N-a făcut nimeni niciodată. Ce mă interesează pe mine? Că de unde atâta energie pentru clasa politică? Sunt unii nebuniți. Am văzut și pe rețelele astea de socializare, fie că e vorba de băieți, fie că e vorba de fete. Bă, sunt unii care nu fac altceva decât politică toată ziua. Bă, și mă întreb, sunteți sănătoși la cap? Pentru ce faceți toate chestiunile astea? Că oricum nu înseamnă nimic. Păi voi nu vă dați seama că nu se schimbă nimic cu politicienii ăștia? Că e un circ la televizor, că bun, ok, ne distrăm. Dar hai să nu-i luăm în serios, mă. Ăia niște țăcăniți acolo la Antena 3, ca cățelușii ăia de jucărie care latră toate. Bat așa un pic din palme, începe să latre. Am și eu unul de ăsta acasă. Da? Când stingi sau aprinzi lumina, începe să latre. Hau, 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 așa face. Așa sunt și ăia. Bă, dar pentru ce miză, mă? Voi nu vă dați seama că ăia sunt niște tâmpițe aia care vă trag cu cheița? Pentru ce să munciți, mă? Să vă faceți de rușine. Vă umpleți de ridicol în fiecare zi, susținind niște tâmpiți. Și ăsta vine cu moaca lui la televizor. Bă, n-a făcut sfinte și soia, n-a făcut nimic omul ăsta, bă, pentru țară. Dar el în fiecare zi, răfuielile lui ăsta, acum cu bugetul, era mulțumit, mă. Că s-a aprobat. Ce s-a aprobat, mă? Că tu n-ai voie să faci un gest, un pas, un pas de balerină înainte, dacă nu-i întreb pe aia în Europa. Asta vine și spune-ne, mă, ne-au lăsat ăia să mișcăm așa, sau nu ne-au lăsat să mișcăm. S-a ajuns până la aia să se dea în cap, vedeam intelectualii țării, că de-aia am și înjurat. Ne-a atacat Pleșul zilele trecute iară prin nu știu ce ziar, că ce avem, dom'le, cu intelectuali. Păi asta am avut, bă. De ce n-ați venit? Că voi aveți cuvintele mai la îndemână decât noi. Ăștia intelectualii. Și n-ați venit să le spuneți proștilor ăștia din politică că, domnule, politica nu înseamnă să dai din gură aiurea. Că unii dintre voi, cum a fost domnul Pleșu, a fost chiar bine înfipt la un moment dat. Nu era consilierul președintelui României și ministru? Păi, am fost eu ministru sau a fost domnul Pleșu? Bă, atâta timp când nu s-a întâmplat nimic și după aia a plecat oripilat de acolo. Atenție! Dându-și seama că toată politica este o hahaleră, bă, vă merita soarta, mă. Trăiți în țara asta de-n ce? Să ajungeți după aia la 80 de ani în mizerie, să plângeți ca artiști ăștia de 2 lei, care n-au făcut nimic în epoca Ceaușescu și care acum să plâng pe... Sunt niște neadaptați, v-am mai spus o dată și teoria asta v-am ținut-o. S-a schimbat o rânduirea. Cei care nu s-au adaptat la nou sistem își merită soarta, așa cum și dinozaurii au dispărut când s-a schimbat clima. Da? Și la noi s-a schimbat în 89. Deci dacă tu ai fost până atunci o nulitate la nu știu ce teatru de revistă sau la nu știu ce teatru de ăsta din provincie și n-ai mai reușit să-ți găsești o slujbă într-o Europa liberă, acum poți să te duci oriunde. E problema ta, mă. Nu veni mie să-mi spui la 60 de ani că tu ești în mizerie. Sau la 80 de ani. A văzut acum imaginea că pe Geo Costiniu l-a ucis vodka, că... Bă, a fost alegerea lui. Da? N-avea decât, dacă era atât de talentat și de genial și de frumos, să-și găsească undeva, că e plină lumea de slujbe. Nu trebuia să rămână în țara asta. Știa, bănuiesc, 7-8 limbi străine, că de-aia era așa de talentat. Tu te bă și produce-te undeva. Da? Fă ceva într-o țară. Curăță peștele undeva. E o slujbă mai bună decât să-ți dai să bei vodka. Că dacă cureți peștele în Scandinavia, câștigi mai bine decât dacă muncești în România pe brânci de ziua până seara. Da? Iei un 3.000 de euro ca popa acolo și n-ai decât să bei de banii aia. De ce stai să te umilești aici și ne umilești și pe noi? După aia trebuie să vorbim frumos de tine când te-ai curățat, ceea ce nu-i corect. Deci asta spune, asta e societatea la care trebuie să te adaptezi. Ăștia, de exemplu, sunt niște neadaptați. Eu tot trag cu, de la Ion Iliescu încoace, toată clasa politică să uită în dărât. Să uită, dar nu știu către ce. Căutați ziua de ieri. Asta faceți, practic, pentru că înainte nu privește nimeni, eu nu văd nimic, nu se constată nimic. Să nu mă faceți iară să vorbesc despre podul de la Vidin, chiar că ne enervăm. Da? Singura realizare a guvernului Ponta.
pentru că aia cu CFR Marfă, să ne fie cu pardon, a căzut. E oficial, da? A căzut. Că ar fi fost și asta. Old Chimu a căzut, da? Dan Diaconescu și-a redeschis televiziune de la Vatican, deci nu-i meritul țării. Bun. Podul. Am fi avut un pod. Ar fi putut Victor Ponta, într-adevăr, să vină, să știți că stătea în picioare. Peste 70 de ani, când nu mai avea dinți în gură, un boșoroc de ăla de își vizita morții prin cimitir, să ne spună podul de la Vidin, de la Stalin, nu la mine n-am avut. Și ar fi avut dreptate. Stalin, săgeată, Ponta. Era, într-adevăr, o linie care îi unea pe cei doi. Și era o chestiune, da? Și acum și Neanicu a mai făcut câteva borduri înainte de bordurile de astăzi. Da, a mai tras și el niște desene la ce era un canal. A mai făcut și el câte un alt, a mai ridicat o clădire. Bă, rămân, despre asta se vorbește acum. Metrou, Ceaușescu, astea. Voi nimic, mă? Nimic. Păcat. Trebuie să luăm o pauză publicitară și ne întoarcem imediat. Hochland a creat pentru tine felia perfectă de cașcaval, ca tu să faci sandwich-ul perfect pentru cei dragi. Cașcavalul Hochland. Gata feliat, deștept ambalat. Hochland. Bucuria gustului. Energia face parte din viața noastră. Dă viață micilor sau marilor afaceri, pentru care avem nevoie de un partener de încredere. GDF Suez. Aduce energia în viața noastră. Când am dureri articulare sau musculare, folosesc Diclac Gel, care combate eficient durerea cu cea mai puternică concentrație de substanță activă. Diclac Gel. Mai puternic decât durerea. Apilar Mil Potent. Pune trântorul la treabă. Tovarășii lui Harap Alb erau mereu puși pe harță. Dar cu oferta de poveste de la Creditul Divers BCR, Harap Alb îi împăcă pe toți și încălzi inima prințesei. Împreună schimbăm povestea. BCR, mai bine, pentru că putem. Maria nu mi-a mai dat bluza înapoi. Ce prieten am și eu. Mamă, mă ajut? Îmi pare rău, dar pata e tot acolo. Nu iese cu detergentul meu obișnuit. Ce putem face? Încearcă Venișoc Action Liquid. Adaugă-l la fiecare spălare. Noua formulă cu oxigen activ îndepărtează eficient chiar și pete învechite fixate în țesătură. Mi-am recuperat bluza preferată. Îți stă minunat. Iar eu mi-am recuperat cea mai bună prietenă. Veniș, ai încredere în roz. Uită de pete. A fost odată un oraș în care trăiau mulți oameni eficienți, dar nu prea tandri. Însă o văcuță specială plănuia să-i aducă împreună și a început să umfle și să umfle până le-a umplut lumea de tandrețe. Tandrețe și foarte multe bule. Încearcă noua Milka Bubbly cu ciocobule pline de bucurie și cea mai fină ciocolată Milka. Stilul meu, lejer și mereu în mișcare. Secretul meu, noul Velaflex. Picăturile cu 30% mai mici, pătrund profund, oferind fixarea flexibilă numărul 1 de la Vela. Sunt eu însă cu cele 3 semne ale stilului natural flexibil. Noul Velaflex. O coafură frumoasă începe cu o culoare vie, cu aspect sănătos și strălucire incredibilă. Încearcă și tu Velaton. Vela, marca numărul 1 în saloanele din Europa. Ce zice de o vacanță urmată de o nouă vacanță? Cu Milka puteți câștiga două excursii în doi în Alpi și Caraibe și numeroase premii duble instant. Milka, îndrăznește să fii tandru. Ce a trecut o mașină, ai încredere în partenerul tău, Velt Auto. Autovehicule rulate de calitate. Garantat. DAS Velt Auto. Mami, mașina se spală singură? Nu, așa e acurată. Asta mirosul urât. În mașina ta se pot acumula reziduri și bacterii ce cauzează mirosuri neplăcute și pun în pericol igiena.
Încearcă noul Veniș dezinfectant pentru mașina de spălat. Acționează la exterior, în interior, chiar și în zonele ascunse. Omoară 99,9% dintre bacterii și ajută la îndepărtarea rezidurilor. Noul Veniș dezinfectează mașina pentru rezultate uimitoare în spălarea rufelor. Sunt pretutindeni. Alege într-un moment de claritate. Meridian, un singur nume, o mare familie. Suntem fudat și curg fără oprire. Vibrocil Duo îți sare în ajutor cu dublu efect. Desfundă nasul rapid și reduce secrețiile nazale pentru a ajuta la eliberarea completă a nasului. Ești pregătit? Sărută pe cineva total necunoscut. Urcă-te pe scenă. Mergi după bere. Acum e rândul tău. Tuborg, open for more. Alfers vrea să știe care e plăcerea ta simplă. Nimic nu bate pescuitul. Fără neveste, fără bătăi de cap și fix când prinsese în peștele mie. Alfers. Plăcerile simple ar trebui să rămână simple. Ne te simți ciudat, amestit de cap. Parasinus îți aducem rânătorii de răceală. Ai răcit sau ești gripat, Parasinus ți-a aliat. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Sunt educatoare. Îmi place să lucrez cu cei mici și nu pot lăsa nimic să-mi distragă atenția. De aceea, de când port proteză dentară, am devenit mai atentă la ce mănânc. Mi-era teamă că fragmente alimentare vor pătrunde sub proteză. Crema adezivă Corega fixează proteza dentară și împiedică pătrunderea fragmentelor alimentare sub aceasta. Datorită cremei adezive Corega, pot să mănânc ce vreau și pot să fac ce-mi place. Scrie-ne cum te-a schimbat Corega viața și poți câștiga prin tragere la sorți 600 de lei. Cumpără un produs Corega, păstrează bonul pentru validare. Trimite-ne povestea ta împreună cu numărul de telefon și Corega îți plătește întreținerea. Sunt 100 de premii a câte 600 de lei. Fraților, Enciclopedia Animalelor este astăzi, uitați-vă puțin ce exemplar. Ăsta e tigrul de la indonezian, să știți, de la mai mic, așa? E bine, cum ar sta asta într-un poster la Palatul Victoria? Arată bine, eh? Deci Enciclopedia Animalelor, animalele adevărate, fraților, le găsiți aici, la numai 74 de lei, poate fi comandată simplu cu un SMS cu textul litera cu majuscule la 1800, tarif normal, pe care veți fi contactat de operator. Ilie Năstase, Catănase Scatiu, și-a dus nevasta la țară. Ia uitați-l, în loc să plece într-o destinație exotică, nu într-o locație exotică, cum se exprimă proștii ăștia din Libertatea, destinație, se poate spune, locație exotică mai puțin, locația trebuie să fie în primul rând undeva. Ok, da, noi învățăm noi că e târziu acum. Și-a dus, iată, iubita printre dărâmături. La baza Voința ar încerca să investească pe acolo. Și Carmen Brumă, însărcinată, de data asta este oficial, o spune chiar ea, în 4 luni, aș întreba-o doar atât. Ca de la om de presă la om de televiziune. Carmen, ai rămas însărcinată după emisiune sau înainte? Asta mi se pare singura chestiune care ne-ar mai interesa. Da, continuarea mâine, fraților, că mai sunt niște subiecte pe care le vom aborda puternic mâine seară după Robert Turcescu. Toate cele bune!